Parcurgem împreună epistola Apostolului Pavel către Galateni, care, dincolo de orice alte semnale și răspunsuri, vrea să transmită teza fundamentală: mântuirea este doar prin credință și atât. Oare de unde avea Apostolul Pavel autoritatea de a transmite asemenea mesaje radicale către credincioșii galateni? Pentru că știm că el nu fusese dintre cei 12 apostoli care umblaseră cu Iisus. Dimpotrivă, fusese un prigonitor al bisericii primare. Atunci când iudaizatorii, văzându-se înfruntați, au căutat să răspundă discreditând mesajele lui Pavel, ei l-au atacat personal. El nu este un apostol, a fost prima lor acuzație. Așa că Pavel a trebuit să răspundă și a evocat momente din viața sa care puteau dovedi că mâna de însoțire și autoritatea lui Dumnezeu era peste el. Da, e adevărat, Pavel nu studiase la nu știu ce școli ca să-și obțină apostolia, cum pretindeau alți învățători. Și nici măcar nu beneficiase de punerea peste el a mâinilor celorlalți apostoli ai Domnului. Dar calitatea, mandatul de apostol și mesajul Evangheliei și mandatul de a-l proclama veneau direct de la Domnul Iisus Hristos. Asta afirmă el. Cred că n-ați uitat cine am fost. Am prigonit și am exterminat sistematic pe cei ce îl urmau pe Hristos. Dar la un moment dat, Iisus m-a chemat și m-a scos din acest fel de trăire. M-a trimis în pustia Arabiei și n-am spus nimănui unde merg și de ce. Iar acolo, Iisus însuși mi-a încredințat Evanghelia. Apoi, după 3 ani, m-am întors la Ierusalim și m-am întâlnit cu Petru și cu Iacov. Le-am spus ce și cum și m-am lăsat cercetat de ei. Cam acesta este mesajul pe care îl puteți citi în Galateni, capitolul 1, de la versetul 13 la 17, și apoi în Faptele Apostolilor, capitolul 9, versetele de la 26 la 29. Când s-a întors la Ierusalim, mulți din biserică nu puteau crede că Pavel se pocăise și era mântuit, că era fratele lor în Hristos. Dar Barnaba s-a pus chezaș pentru el, l-a girat. Dar propovăduiește el aceeași Evanghelie? Au întrebat ei. Și chiar și Pavel a dorit ca lucrul acesta să fie verificat și clar. Și în cele din urmă, biserica a concluzionat: da, într-adevăr, Iisus i-a învățat pe amândoi. Acesta a fost primul lucru menționat de Pavel ca argument. O altă istorie semnificativă a avut loc 14 ani mai târziu la Ierusalim. Pavel a mers acolo să participe la prima reuniune majoră, primul conciliu, despre care citim în Faptele Apostolilor, capitolul 15. Principala problemă care trebuia tranșată era: pe ce cale se obține mântuirea oamenilor? Prin legea lui Moise sau prin harul lui Dumnezeu? Apostolul Pavel a adus cu sine și pe Tit, un mai tânăr predicator dintre neamuri. Învățătorii falși propovăduiau că și credincioșii dintre neamuri ar trebui să respecte aceleași reguli și să aibă același stil de viață precum creștinii dintre iudei. Așa că puneau paie pe foc, iscodind: de ce nu a insistat Pavel ca Tit să fie circumcis? Cu acest prilej, Pavel a avut o nouă poziție curajoasă în favoarea harului, afirmând: Tit nu are nevoie să fie tăiat împrejur ca să fie mântuit și niciunul dintre neamuri nu trebuie să facă asta. Mântuirea este doar prin harul lui Dumnezeu și prin credință. Nimic altceva nu este necesar și nu trebuie adăugat. Orice am face noi, nu-L poate satisface pe Dumnezeu.